Doamnelor și domnilor, suntem în ultimele 10 minute ale meciului dintre FC Botoșan și FC Puțureni. Iată, Ducu pleacă pe contraatac și ratare incredibilă. Vlad, ai spațiu? Vlad intră la jucători lăsați. Este out pentru oaspeți, care pleacă într-un nou atac care va fi sfârșitor. Dar Vlad intervine incredibil, mingea e la Victor, va fi pierdută imediat. Da, se pare că am avut dreptate. Alex pleacă pentru a bate out. Alexandru bate out. Este incredibil ce frumos a bătut out-ul acesta. Ducu cu o preluare nereușită. Spătarul este inexistent pe teren. Ba da, iată că ia mingea și ce schemă, ce frumusețe de joc. Spătarul dă în cameră, incredibil, este nervos. Și vom lua gol. Incredibilă intervenția portarului Duță Andrei. Vlad pleacă pe atac. Vlad! Și se pare că a fost gol, dar nu l-am prins în direct. Cameramanul nu a știut ce face. Vlad, e posibil să fi prins golul în direct, încă nu știu sigur. Este egal. Ifrim se răsește la cameraman. Nu știu care e problema lui, se pare că s-a trezit prost în această dimineață. Ia să găsim un loc mai bun de a filma. Vlad și incredibil gol și l-am prins în direct. Poți să-l arăți la copiii tăi. Geo se răstește la coechiperii lui, este nervos. Incredibil. A fost o ratare. Mai sunt încă 10 minute în acest frumos meci. Geo pleacă pe atac, Geo și gol, Geo, gol incredibil și l-a prins în direct din nou. Geo, vine să-și pupă camera. Asta-i. Și Victor pleacă, că Victor șutează și se pare că a fost o ratare. Mingea este la Gazde, Gazdele pleacă într-un nou atac prin acest frumos jucător pe numele lui Vlad Spătaru. Doamne, ce ghei a sunat asta. Vlad combină cu Maftei Alexandru. Vlad combină cu Duță. Duță dă mai departe sau nu? Duță se încurcă în schemele sale. Alex cu Victor, Alex. Incredibil, nu rește nimic. Iar oaspeții pleacă pe un atac sfârșitor și va fi gol. Nu, Geo ratează. Atac prin Victor. Victor oricum va pierde mingea. Se pare că am avut dreptate. Mingea este la Alex, care o dă vai de capul lui. Din nou oaspeții atacă. Cameraman nu prea se pricepe cu această cameră. Încearcă să prinde tot și tajincă. Șut! Duță, păță, ce faci, Duță? Alex nu reușește să se treacă printre 3 jucători. El nu trece de 1, dar încearcă cu 3, na. Vlad Spătaru. Mai sunt 10 minute. 10 minute! Și va fi ratare 9.
Ducu se enervează și pleacă pe atac. Ducu dă pasă, Duță va pierde mingea. Vai de capul lui. Nu. Păcat că poartă tricou cu numărul 10. Să vedem. Din nou oaspeții se duc pe atac. Oaspeții, Alex intervine. Ce frumos joacă. Cine? Victor va pierde mingea, ca de obicei. Ba nu, dă lui Vlad Spătaru care șutează. Și Ducu intervine, sau nu? Mingea este la Vlad. Vlad și dă mai departe, dar mingea nu trece de jucătorul advers. Vlad va bate out, să vedem cui va da. Dă la adversar, mingea la Alex, care se pare că va șuta, dar șutează în fundaș. Oaspeții au out. Incredibil, jucăm de 10 minute și n-am văzut decât 2 goluri, doamnă și domnule. Ce jucători! Ce echilibrat este meciul! Acum că Argi Mihai nu mai este pe teren. Alex intervine la Geo. Oaspeții au un atac, dar este nereușit. Vlad combină cu Alex va pasa Victor, ratează. Ce ratat! Oaspeții pleacă din nou pe un contraatac care va fi devastator pentru Gade. Și va fi gol sau nu? Gol! Incredibil! Duță este în plus astăzi. Alex combină cu Vlad, care combină cu Ducu șutează și bară. Victor este nebun și pleacă înainte. Victor combină cu Ducu, nimic. Duță ratează și el. Incredibil câte ratări avem parte în această seară. Alex! Ratare incredibilă. Ce dribbling frumos al lui Vlăduț. Vlăduț se încurcă în minge, se înculcă în driblingurile sare. Nu ar trebui să facă acest lucru. Duță, poate să Ducu scade la Vlad și intervine fundașul advers. Victor nu este calm ca de obicei. Spectatorii s-au plictisit și încep să plece din tribune. Spectatorii se plictisesc în tribune în așteptarea rezultatului final al acestui meci, care se pare că se va termina egal. Ducu. La vine și pupă camera, mâncare în curul. L-am prins în direct. Hai.
Victor, ce încercare ratată! Și oaspeții pleacă pe contraatac, combină între Curceu, Curață, dar Vlad intervine miraculos. Vlad nu dă pase și totul se termină aici. Pasă. Gazdele vor ataca în speranța obținerii un nou gol. Bară. Vlad și cu Ducu nu reușesc să obțină mingea. Geo trece. Și gol! Hai că cam gata, mă! Mai sunt 2 minute. Hai, ultima fază! Ultima fază! Și ratare! Geo, hai un gata, mă! Incredibil, jucătorii nu vor să plece de pe teren. Obsedați de fotbal. Ia, Ducu pierde mingea și... Geo va bate un out care va duce către un nou gol, se pare, sau nu? Coaie, hai că gata, Coaie! Și ultimul atac al meciului și Victor înscrie! Vlad, cum salvezi? Păi așa salvezi. Îți dați seama de așa mui de prost.